Bună, dragi copii! Pentru astăzi am o nouă poveste. Ea se numește Mergeți după sunet. E o zi frumoasă pe plaja Epavei și Cabi cântă la muzicuță. Nu sunt încă pregătit să cânt la petrecerea Marinei, spune el trist. Cât tărăpui face instrumentul ăla, strigă Hook iritat. Smee îi sugerează capitanului să-i roage pe pirați să cânte mai încet, dar Hook decide că pur și simplu le va lua muzicuța. Zvârr! Hook își azvârle unghița și își facă muzicuța chiar din mâinile lui Cabi. Muzicuța mea, exclamă micul pirat. Trebuie să o luăm înapoi, spune Jake. Smee suflă în muzicuță și se sperie de sunetul ei. Azvârle instrumentul în aer, dar el nu mai cade pe pământ. O maimuțică a luat muzicuța și fuge cu ea în jungla de nicăieri. Pirații se leagănă pe liane pe urmele maimuței, dar o pierd din vedere. După un timp, echipajul aude sunetul muzicuței. Mergeți după sunet, exclamă Jake. Bună, domnișoară maimuțică, spune Jake când o găsesc pe poznașă. Mă bucur că-ți place muzicuța, dar ea prietenului meu, Cabi. O, spune maimuțica, încrucișându-și mâinile la piept. Piraților le vine apoi ideea să încerce un schimb. Dar nu avem un alt instrument de oferit, se miră Cabi. Izzy găsește însă ideea salvatoare. Ia două nuși de cocos pe care le umple cu nisip și împreună creează un instrument nou. Super! Avem două maracas pentru maimuțică, exclamă Jake. Atrasă de zgomotul nucilor de cocos, maimuțica îi dă înapoi muzicuța lui Cabi. Cabi cântă vesel pe plajă împreună cu maimuțica. Of, acum e de 2 ori mai multă gălăgie, se vaită capitanul Hook. Care e problema? Exclamă Jake. Capitanul nu poate dormi din cauza muzicii, îi spune Smee. Am o idee, exclamă Jake. Cabi și maimuțica încep să-i cânte capitanului un cântec de leagăn. Hook adorme și începe să sfărăie. În seara aceea, Cabi și maimuțica susțin un adevărat concert la petrecerea Marinei. Cabi, îți mulțumesc foarte mult, îi spuse Marina. Ai fost incredibil. Pe corabie, capitanul Hook fredonează cântecul de leagăn al piraților, care îi răsună încă în urechi. De fapt, cea care cântă e o maimuțică poznașă atârnată de catard. Pirații se gândesc că ziua le-ar fi fost mai ușoară dacă Hook ar fi rugat să facă mai puțin zgomot. Da, dar dacă maimuțica n-ar fi luat muzicuța, n-am fi cântat niciodată împreună. Ia te uită! Pentru rezolvarea problemelor de azi, am primit 11 galbeni, spune Jake. Hai, hui, hai, la drum!